genul programului talk show. Emisiune realizată cu sprijinul EcoCraft Best. Bună seara, stimați telespectatori! Dacă luni am făcut analiza economică și am încercat așa să driblăm, să zic, printre termenii ăștia, că e teribil de greu să înțeleg eu ce se întâmplă pe piața aia financiară, astăzi vorbim despre probleme de mediu. O să vedeți că avem destule surprize, care o să, nu știu, o să cam cutremure pe câte unii, da? Pentru că, na, știți, prefecții încă nu s-au schimbat toți din România asta, primarii mai vor un mandat. Apocaresul că o să vă citesc imediat ce și cum. Vorbim de probleme de mediu, plumb, alea, dealul cetății, deci multe. Știți, avem să povestim, mintii acum, n-avem ce... Doamna director al Agenției pentru Protecția Mediului, Hunedoara, doamna Georgeta Barabaș, este la noi în studio. Sărut mâna. Bine ați revenit. Bună seara. Mulțumesc pentru invitație. Cu mare plăcere întotdeauna, după cum spuneam și înaintea emisiunii, sunt câțiva oameni cu care ai ce vorbi, mult, și cred că ar trebui să facem... Cred, sper și bine, nu doar mult. Păi bine, și bine vorbim, nu știu dacă de bine pentru unii, acum să vedem, rămâne de văzut. Dumneavoastră să-mi spuneți... Să fie adevărat, asta e important. Dumneavoastră să-mi spuneți dacă e de bine sau de rău, dar în sfârșit. Bun. Adevărat să fie. Păi adevărat, păi ascultați-mă, la punctul de vedere, întotdeauna am vorbit pe hârtii, întotdeauna am vorbit pe documente, pe dovezi, pe... Bun. Înainte de a intra în problemele de mediu... Deci mai pot, toate televiziunile au explodat și fiți atenți ce titlu dau ăștia de pe ziare.com. Dă-mi un pic ecranul, te rog frumos. Regele Mihai are cancer. Principesa Margareta prea prerogativele. Mesajul pentru români. Bun. Dă-mă iar pe mine ca să nu mai insistăm cu titlul ăsta. Povestea e în felul următor. Monarhia... Credeam că este o soluție pentru România. Am așteptat-o și din punctul meu de vedere am așteptat această soluție. Nu s-a întâmplat pentru că criptocomuniștii, megacomuniștii, dinozaurii aia vechi, dar în frunte cu domnul, nu, sau cu tovarășul, cu fostul tovarăș, actualul domn Ion Iliescu, au avut grijă să se ferească așa de regele Mihai, care cu păcate, fără păcate, cum vreți dumneavoastră, eu cred că era o soluție pentru România. E, uite că a ajuns săracul la o vârstă înaintată, din păcate nu mai este sănătos fizic. Dar a avut o statură morală, mi-a plăcut foarte tare. Lasă, stai să faci analize în condițiile în care ai niște probleme de criză. Ok, bun. Nu am fi noi acum BBC-ul. Ce iar fac ăștia ceva. Uite, dă-mi iară ecranul. Pe Hot News am găsit o știre tare faină. Ce guvernul Cioloș a aprobat ordonanța de modificare a legii educației. Ce ascultați-mă, da? În ciuda apelului intelectualilor de accelera retragerea titlurilor plagiate. Hopa! Deci... Guvernul condus de Dacian Cioloș a decis astăzi să meargă pe mecanismul greu al soluționării plagiatelor, în loc de calea scurtă pe actuala lege a educației, indicată chiar de Ministrul Justiției, precum și de aproape 40 de profesori și academicieni. Concret, guvernul a adoptat o hotărâre de guvern care spune că Comisia Națională de, în sfârșit, CNATDCU, deci o comisie... cu un nume imposibil, așa, se pronunță pe sesizările de plagiat, dar va cere o decizie și universității și ca procedura de retragere a unui titlu de doctor, că procedura de retragere a unui titlu de doctor se va întinde pe maximum 2 luni și 5 zile.
Ministrul Curaj nu a spus însă când va numi un nou consiliu de asta care se ocupă. Bun. Practic. De ce? Asta este o problemă foarte mare pentru România. Ca să vă explic în doi timp și trei mișcări și după aceea trecem la treabă, că o să vă mai citesc un articol din Cotidianul și ajungem la problemele noastre. Practic, în România există foarte mulți oameni care se împodobesc, așa, se împopoțonează cu titlul de doctori. Am doctorat, doamne, sunt doctor, am două doctorate, băi, sunt tobă de carte. Mă, dar dacă îl întreb, mă, băiatule, tu, ce știi tu practic să faci? Da? Adică, hai să vedem, ce ai mai scris în afară de lucrarea ta de doctorat? Ce a ieșit din mintea aia ta creatoare? Vorba aia, ești doctor, așa, ca lucrare de referință, cu ce vii să contribui la societate? A, nu, stai un pic, titlul ăla e ca să ții un salariu bobon, dacă se poate, de la stat. Mare, așa, știu, umflat, bun, suculent, știți? Aici este marea problemă a doctoratelor și a plagiatelor. Mulți o să-și piardă multe salarii și o să-și piardă, ar trebui să-și piardă și scaunele, da, în sfârșit. E furt. Plagiatul e furt. Da, cine stă? Nu generalizați, vă rog frumos, pentru că mă simt... Nu cu dumneavoastră vorbesc. Eu vorbesc de ăia care, cum să vă spun eu, vă spărați pe mine, au niște probleme mari și au copiat, au furat. Cam asta e cu doctoratele, dar despre asta nu se vorbește și nu se analizează atât de mult. Știți? Aici este o mare problemă. Deci, sper să nu vă fi simțit lezată, pentru că nu... Nu, eu am lucrat 8 ani la... teza de doctorat, 4 ani am dat examene, 4 ani am făcut efectiv analize și interpretări ale rezultatelor, am studiat impactul pulberilor în zona DEVA asupra sănătății, dar în special a arsenicului din pulber. Pentru că... Acum mergem la un aparat de măsură. Da. Da, nu știu, aerului, apei. Ce aveți dumneavoastră acolo? Știți să-l folosiți? Cred că da. No, păi, vedeți? Deci dacă vă întreb... Dom'le, ce știi să faci chiar de bani? Ce așa? Înseamnă? Bun, normal, aici și trebuie să-mi explicați și mie. Deci nu, era referire la unii care au, sunt, așa, bun. Ca să termin cu punctul de vedere, ei au zis ce scrie Cotidianul de astăzi. Cotidianul.ro, modernizare cu cântec pe dealul cetății din Deva. Nu, cred așa ceva. Și aici, sus cu roșu, scrie așa, când ONG-urile, TAC și frăția PSD, PNL merge ca unsă, modernizare cu cântec pe dealul cetății din Deva. Intrați pe cotidianul.ro să citiți articolul. Primăria municipiului Deva a promovat începând din 2006 proiectul reabilitarea zonei urbane, dealul cetății, monument al naturii și istoric, cu valoare turistică ridicată, din municipiul Deva, situat în situl de interes comunitar, ROSCI 0054, dealul cetății, parte integrantă a rețelei europene Natura 2000 în România. În anul 2007 a obținut diverse avize în conformitate cu legislația specifică de la acea vreme și a semnat contractul de finanțare numărul nu știu ce, în valoare totală de 38.428.128 de lei. Bun. Ok. Hai să vedem concluzia, că articolul e mai lung. Stați așa, că m-am dus prea mult. Da. Concluzia celor de la Cotidianul, după tot articolul pe care eu vă recomand să-l citiți cu foarte mare atenție, dar cu toate negarea evidentelor încălcări ale legislației, ale primăriei Deva, ale unor autorități sau ale unor ONG-uri, ONG-urile băgate în povestea asta, consecințele care vor consta în pierderea finanțării Uniunii Europene, a inițierii procedurii de infringement pentru intervenții neautorizate în situl Natura 2000, nu vor întârzia să apară, fiindcă cetățenii nemulțumiți din Deva au sesizat OLAF pentru că a fost distrus simbolul orașului. Hai să începem cu povestea asta, doamna Barabaș, pentru că mai mulți cetățeni din Deva au chemat Garda de Mediu, Agenția pentru Protecția Mediului, ne-au chemat pe noi din presă, colegii au mers și au înghețat pe dealul cetății, acolo, dar primăria n-a venit și nu mai știu cine, cred că Garda de Mediu. Ocolul Silvic n-a venit. Așa, ok. Ziceți-mi și mie care e situația acolo. Deci, într-adevăr, este o acțiune inițiată de un grup de cetățeni pentru care am tot respectul, că nu se lasă descurajați de niciun fel de
impedimente și continuă, zic eu, în folosul cetățenilor, pentru că, din păcate, ONG-urile care sunt plătite cu foarte mulți bani, atunci când au un interes, sunt foarte vocale, iar atunci când au alt interes, tac. În această, anul trecut am avut un exemplu de ONG-uri foarte vocale, atunci când trebuia acoperit, din punct de vedere mediatic, procedurile de consultare transfrontieră cu Ungaria pentru construcția centralei nucleare de la Pax, iar anul ăsta, când sunt alte interese, există o tăcere absolută în privința acestui subiect despre care ați pomenit. Acum, foarte multe detalii nu o să vă dau pe acest subiect din următoarele două motive. Fiind vorba de o sesizare înaintată către DNA-ul european, cum ar veni, obligația mea ca și instituție teritorială a fost să informez cu absolut toate amănuntele legislative și tehnice ministerul. Și despre acest lucru nu pot să vorbesc până când ministerul nu va da o rezoluție pe ceea ce a fost prezentat. Când credeți că ministerul va da o rezoluție? Nu pot să vă spun nici asta, eu sunt instituție subordonată. Nu? Pentru că oricum o să sunăm noi la minister. Pentru că dumneavoastră sunteți o instituție subordonată, dar noi nu ne subordonăm nimănui dintre autoritățile. Da, este dreptul dumneavoastră. Deci acesta este un aspect. Iar vis-a-vis de informațiile pe care noi, în calitate de gestionare al informațiilor de mediu, l-am solicitat celorlalte instituții cu atribuții în domeniul protecției mediului, respectiv Garda de Mediu, Garda Forestieră, Direcția Silvică, ele au fost solicitate săptămâna trecută cu termen vinerea aceasta și după ce le vom primi, Agenția de Protecție a Mediului dorește să îi acorde un fel de drept de preemțiune reprezentanților societății civile care se ocupă de acest subiect. Este al doilea subiect și aș vrea să vorbesc și despre primul de care se ocupă în mod special acești... Nu, puțin, avem un prim telefon. Da. Ne întoarcem la primul subiect, da? Imediat după telefon. Bună seara, sunteți în direct. Bună seara. Vă ascultăm. În legătură cu pădurea. Așa. În zona DV se taie din pădurea mare, dacă se știe. Vorbiți de tăierile de la Bejan? Nu. De... Din cartierul Vile Noi. Din cartierul Vile Noi. Probabil, deci tot, da. E dealul, tot dealul. Este cetății, dealul este. Cetății, dealurile Colțu și Zănoaga sunt parte aceleași arii protejate, sit de importanță comunitară din cauza unor habitate forestiere prioritare care au dus la declararea acestui sit și sperăm că informațiile care le vom primi de la Garda Forestieră vineri vor fi complete și, cum spuneam, prin intermediul ecologiștilor care s-au implicat în clarificarea tuturor aspectelor legate de activitățile în ariile protejate din Deva, le vom pune la dispoziția publicului. Deci vineri, stați un pic, să înțeleg că vineri dați... Vineri am pus termenul săptămâna trecută până la care instituțiile care gestionează informații de mediu să ni le transmită nouă. Noi fiind un fel de centralizator, vineri le dăm societății civile. Bun, da. Eu îl cunosc pe Alexandru Strâmbei. Da, el este reprezentantul. Acolo. Da. Probabil că o să-l invit, da. Nu știu, cred că luni o să-l invit în emisiune, dacă vineri dați informațiile, da. Vineri eu nu am direct. Invitați-l. Vă rog, mai aveți o întrebare? Da, deci se știe despre pădurea de lângă Deva, că se taie. Sinceră să fiu, nu cunosc amănuntele, dar sper să primesc toate informațiile de la societatea, de la Garda Forestieră, care este instituția abilitată să facă controle și să informeze ce este legal, ce nu este legal în ce privește tăierile. E ciudat să se taie în zona. Da, este, așa este. E foarte ciudat că se taie, da. Mai ales că sunt habitate forestiere prioritare. Da.
Vă mulțumesc și eu pentru telefon și vă mai așteptăm în legătură directă cu noi ori de câte ori veți dori să intrați. 0354738888, numărul de telefon vă stă la dispoziție. Am rămas cu dator cu o altă problemă, da, pe care ne-o, cu prima problemă, da? Păi ajunsesem spre final și completările le-am așa făcut cu ocazia întrebărilor telespectatorului dumneavoastră. Așa. Deci o parte din informațiile legate de subiectul dealul cetății din Deva, proiect de modernizare, au fost furnizate ministerului și ministerul va dispune, iar o altă parte care vor face obiectul unor informații de interes public vor fi furnizate de către Agenția de Protecție a Mediului vineri reprezentanților societății civile. Nu vreau să le iau acest drept de preemțiune, ca să-l numesc așa, pentru că trebuie încurajați și trebuie ajutați, sunt de un real folos pentru comunitate și ar fi bine ca să fie cât mai mulți astfel de cetățeni cum sunt cei de la ecologiștii de la Cal, noi așa i-am denumit. Da. E un termen reperul, generic, sigur că reperul, da. Eu am făcut emisiuni cu ei, opriți de frișarea băturilor, am întrebat cine sunteți, ce vreți, cine vă plătește, spus nu ne plătește nimeni, da. Noi facem asta din conștiință. Acesta este un alt aspect revoltător convins. Și cred eu sunt mai revoltată decât ei. În sensul că anul trecut ecologiștii care au produs acea isterie mediatică au avut la dispoziție vreo 500.000 de euro, mai mult de 500.000 de euro ca să producă acea isterie mediatică pe niște subiecte inventate, pe niște încălcări legislative inventate. Chiar și la un comentariu la articolul care l-ați citit din Cotidianul face referire la faptul că s-a defrișat pe Râul Alb. Probabil au defrișat, dar nu cei care erau titularii proiectului pentru care ei au făcut caz. Într-adevăr, s-au tăiat vreo 3 căruțe de lemne, i-au identificat cei de la Garda Forestieră, erau reprezentanți în composesoratului local, care aveau dreptul să taie acele lemne. Aia nu înseamnă că toate exagerările lor au fost reale. De fapt, și justiția, avizul de mediu a fost atacat în instanță și instanțele au respins toate acțiunile inițiate de ONG-ști anul trecut față de toate proiectele, că au fost 4 proiecte atacate anul trecut, toate 4 acțiunile au fost respinse în instanță. Bun. Dar anul acesta tac și anul acesta este mai mult decât evident. Area protejată este în mijlocul orașului, toată lumea o vede, doar... Ce părere aveți de concluzia articolului din Cotidianul? Pentru că eu am rămas așa un pic surprins, deci e un răspuns aici atașat de semnat de domnul primar Petru Mărcinian. Da, păi este acel cu care ați răspunsul la situația care ați descris-o dumneavoastră la început. Păi nu, stați un pic. Spune că nu poate să meargă. Da. Bun, sunt mai multe. Dă-mi un pic ecranul dacă se poate. Deci am răspuns aici, pe pagina Cotidianului. Da. Zice, astfel opinăm că având în vedere faptul că am primit solicitarea dumneavoastră în data de 18.02.2016 după ora 16. Programul foarte încărcat în această săptămână al responsabililor de proiecte. Program stabilit, nu știu ce, vizita ADR Vest, ok. Termenul foarte scurt pentru convocare la întâlnirea solicitată de dumneavoastră. Adică noi am convocat în 18 pentru 23. Deci pentru 23. Da, era, în 18, da, pentru 23. Bun. Era foarte scurt. Da, 5 zile totuși. Puțin. Dar ultima, mi se pare magistrală, ultimul motiv pentru care nu au putut reprezentanții primăriei municipiului Deva să urce pe cetate. Ia uitați aici, sper să vedeți și că e semnat de domnul Petru Mărcinian, zice, accesul limitat în șantier datorită faptului că telecabina este în revizie. Bă, trebuia să mergeți pe jos să vedeți cât au tăiat ăia. Alo? Da, dar noi oricum nu vreau să mergem cu telecabina. Deci nu voiați cu telecabina? Nu. Nu voiați plimbare? Nu. Oricum eu n-am fost, au fost colegii mei, specialiști, biologi și silvicultori, nu am fost eu. Eu deci, sunt chimistă și nu pot să identific. Îmi pare foarte, foarte rău. E semnat de domnul primar Mărginean, deci are toate datele, să zic așa, deci pentru 23. În 18 s-a primit o convocare pentru 23,
deci nu mai zicem nimic. În sfârșit, nu mai zic, nu mai comentez. Ce părere aveți de ce îmi spune ăștia de la Cotidianul, de ce ei îmi spun în felul următor? Cu toate negarea evidențelor, unu, consecințe, pierderea finanțării Uniunii Europene, da, inițierea procedurii de infringement, care înseamnă rău, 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 da, da? Și deci e suficient de rău, primele două sunt suficient de rău. Următoarele finanțări nu vor mai veni. Deci numai că se pierd banii și se blochează niște lucruri. Da? Acum, eu nu pot să spun cum va gestiona Comisia Europeană aceste cazuri. Nu cred că este un caz izolat. Și proiectul din Dacia anul trecut a fost pierdut tot ca urmare a unei sesizări făcute de anumiți cetățeni către OLAF. Nu știu. Aici sunt două consecințe, deci nu doar pierderea finanțării, cum a fost în Dacia, acolo n-a fost vorba de o arie protejată, a fost vorba de zone verzi, dar nu de arie protejată. Aici fiind vorba de o arie protejată, regimul ariilor protejate, mai ales cele care fac parte din rețeaua Natura 2000, este foarte sever monitorizat. Și atunci Hai să vă explic eu ceva acum. La momentul ăsta, Uniunea Europeană, după ultimele știri, nu știu dacă ați văzut ultimele știri de pe televiziunile centrale, eu lucrez de multe ori acasă și merge televizorul și mai schimb când mă enervează că au câte o știre neinteresantă, neimportantă. Ultimele știri spun așa, că s-au blocat foarte mulți bani pentru că bani europeni, da, care trebuiau să ia România ca să plătească niște proiecte europene, pentru că nu s-au respectat niște parametri și niște proceduri în proiectele alea. Este, da. Și acum Uniunea Europeană a zis, ia mai stați voi puțin, să vedem, vreo 137 de milioane de euro, sper să nu mă înșel. Oricum, voi căuta știrea să vedem dacă o găsesc pe agenții. În orice caz, lucrurile astea trebuie să fie foarte, foarte clare. Ziceți-mi și mie. Deci chiar dacă s-au făcut de conturi, dacă societatea civilă nu ar fi sesizat această situație, ea oricum ar fi fost ulterior descoperită și situația ar fi fost aceeași. Din păcate, nu există soluții, pentru că demersurile care ar fi trebuit făcute la un moment dat în implementarea acestui proiect nu sunt retroactive. Deci acolo unde impactul asupra mediului s-a produs, nu se mai pot emite acte de reglementare compensatorii. Orice intervenție în arie protejată, dacă are un impact semnificativ, și aici era vorba de scoaterea din circuit forestier, din habitatul forestier prioritar, are o procedură care merge până la aprobarea măsurilor compensatorii de către Comisia Europeană, dar acest lucru se face înainte de intervenție, nu se poate face după. Așa că nu pot să vă spun cât de severe vor fi consecințele în ceea ce privește infringementul, mă refer. În ceea ce privește pierderea finanțării... Rămâne de văzut. Da. Bun, dacă am putea să luăm pauza acum, hai să luăm pauza acum ca să ne rămâne pentru a doua parte a emisiunii timp să vorbim și cu telespectatorii, dar să abordăm și celelalte subiecte, că oricum nu plecați, că după pauză vă dau un breaking news vă dau după pauză. Am primit o informație de la invitata mea înainte de emisiune, deci după pauză breaking news. Am revenit, stimați telespectatori. Breaking news. Ia spuneți-mi, doamna director, astăzi, cum a fost ziua de astăzi? Că a fost, ieri a fost 1 martie, mărțișor, alea frumos, da, a doua zi de primăvară. Frumos, așa? Interesantă. Interesant de ce? Ei, se mai întâmplă și lucruri care nu ți se întâmplă în mod frecvent. Ca de pildă. Păi nu, dar spuneți-mi că acum mi-ați povestit așa frumos înainte de emisiune, doamne, am avut o zi grea, dar de ce? Ziceți-mi. Mai mult interesante. Deci am primit două telefoane foarte interesante de la doi locuitori din municipiul Deva, pe care îi salut dacă se uită la emisiunea dumneavoastră.
care veneau din audiență de la primar și primarul le-a dat numărul meu de telefon personal ca să le rezolv problemele respectivilor cetățeni. Aveau probleme de mediu? Nu. Aveau probleme de mediu. Dar ce probleme aveau așa acasă? Aveau problemă. Acum n-aș vrea să spun, sau nu știu cât de mult să spun, că n-aș vrea să pun în situații nu, penibile pe domn. E de fond funciar, butelie. Nu, o doamnă avea un disconfort în apartament, iar un domn era deranjat de niște utilaje. Am înțeles. N-aveam niciun fel de treabă cu apă. Dar deci, oarecum, chiar dacă ar fi fost de competența instituției, da? Agenției de Protecție a Mediului, oricum nu directorul rezolvă problemele, nu înregistrează cererile. Normal era eventual să îi îndrume spre instituție. Faptul că le-a dat telefonul meu personal și i-a îndrumat să discute cu mine personal, nu știu, păi, seamănă așa o invitație să rezolv eu problemele primăriei. Păi, ascultați-mă puțin, a circulat în presă în ultimul timp așa un zvon, mai ales în presa online. Doamne, Georgeta Barabaș candidează. Eu, la un moment dat, voiam să vă invit la o emisiune și așa v-ați ferit un pic, ați zis, nu pot acum, că am zis, mă, chiar candidează. De ce candidați? Deci a fost un zvon tot din anturajul primarului pornit, după care presa toată, cum nu se întâmplă foarte multe lucruri în zonă, sau pur și simplu era curioasă, mi-au pus întrebări. Într-adevăr, am avut discuții, că nu pot să le spun oferte, discuții cu toate partidele aproape, adică există oarecare criză de candidați pe piața politică, la mercurialul politic. Și da, am avut discuții, dar nu a fost intenția. Însă, probabil, unii mai curioși au lansat-o ca și certitudine, tocmai pentru ca să vadă ce intenția. Și ce și-a zis domnul primar în funcție? A zis, băi, s-o pune la lucru. Da, să o călim, să o pregătim, să vedem, să vadă ce așteaptă, dacă se gândește cumva cu adevărat. Deci asta a fost breaking news. A spinit astăzi telefoane, totul da, deja gata. Oamenii de bună credință, chiar da, au crezut că nu, până la urmă, așa se rezolvă până problemele. Până la urmă, pe bune, candidat sau nu candidat? Deci, dacă n-ar fi aproape imposibilă o candidatură independentă, cred că aș vrea să lucrez pentru comunitate, pentru că aș vrea să îmbătrânesc. Da, doar independentă. Aș vrea să lucrez. Nu sunt interesată nici de avere, nici de putere. De muncă, da. Muncă în folosul familiei mele și a semenilor mei și a orașului meu în care vreau să îmbătrânesc. Dar cum sunteți o persoană religioasă și cum am avut și îndemnul cele mai înalte fețe bisericești, așa, să punem, aducem problema în fața lui Dumnezeu și planurile lui să se împlinească. Bun, deci, practic, acum nu candidați. Acum, la momentul ăsta. Nu. Bun. Vă mai dau o știre la care, să vă spun eu, nu știu ce să vă spun, da? Iau telefonul. Hai să iau telefonul și după aia dau știrea, dar oricum nu plecați, că e o știre bombă, e o știre trasă la ață, deci o să vedeți cum se întâmplă lucrurile în România. Bună seara, sunteți în direct. Bună seara. Vă rog, vă ascult. Tocmai urmăream emisiunea și vreau să fac niște afirmații în probleme de mediu, dar mi-am dat seama că de-aia merge prost în România, tocmai ceea ce povestea doamna Barabaș, și că primarul delegă problemele către dânsa. Așa. Deci vă dau seama cum se comportă politicienii. Asta e. Ăștia avem. Noi am votat. Nu o să ne placă. Ce să zicem? Și legat de mediu, ce să vă spun? Că activiștii de mediu vorbesc în neștiință de cauză. Cei care trebuie să se ocupe de mediu ori nu fac cum trebuie, ori sunt pregătiți și
Să ajung la chestii de-astea. Bun, dumneavoastră a zis un lucru. Eu vă spun altceva. Știți ce e jandarmerie? De jandarmeria când vine cu ordin de percheziție, da? Sau când știe, domnule, trebuie să intrăm undeva, sau poliția când vine cu ordin, au plecat, domne, intră peste tot, scotocesc absolut în orice colțișor. Oare de ce credeți că ea de la Garda de Mediu, că dumneavoastră a zis că unii sunt atât de bine pregătiți între ghilimele, da? S-au oprit acolo unde le-au zis ăștia. Adică nu s-au dus până sus. Au zis, doamne, nu-i primăria, ce să facem în gâng, în gâng, nu putem numai până aici să ajungem. Înțelegeți? Cam așa a fost povestea acolo sus, pe cetate. Nu știu dacă ați fost. Eu o să încerc să... Așa, vă rog. Acum n-am fost. Am văzut pasageri așa niște fără la noastră la știri că erau niște gunoaie, se tăiau niște copaci. Bine, pădurea, până la urmă, e un organism viu. Corect. Care produce și alt. Probabil oamenii care au tăiat au știut de ce au tăiat, nu că le țin partea. Nu știu, să vede, aia voiau să vadă și activiștii de mediu, ca să zic așa, pe care nu-i suspectez, pe care nu-i suspectez pe ăștia de la DEFA de niciun fel de gânduri ascunse. Să vă spun, eu privesc lucrurile din exterior și de o parte și de alta, nu sunt nici activiști de mediu, nu țin nici cu autoritățile. Cam așa și eu, vă rog. Bună, te un caz punctual aici, dar eu am observat așa, doar cu Roșia Montană, să zic, că unii salvăm, cu Roșia Montană i-au lăsat pe oamenii aia fără serviciu. Oamenii aia fără serviciu ce au făcut? S-au apucat să taie păduri. Corect. Da. Așa, așa, e caz real, nu... Da, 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 așa normal, nu, nimeni corect. Nu vă contrazice. Aveți dreptate. Da. Da. Și așa se întâmplă și la noi în județ, și așa se întâmplă peste tot. Da, haideți că vă mai dau o știre. Lucrurile nu sunt făcute cum trebuie nici din partea celor care trebuie să se ocupe de mediu, nici din partea activiștilor de mediu. Corect. Bun, mulțumesc pentru telefon. Vreau să vă dau o știre. Rămâneți numărul de telefon, stimați telespectatori, vă stă la dispoziție, dar trebuie să dau știrea asta. Dăm, te rog, ecranul, pentru că în cotidianul Cronica Văișiului, ia uitați ce apare astăzi, nemții își iau jucăriile, între ghilimele, da, de la termocentrala Paroșeni. În această săptămână, consorțiul de firme care a montat instalația de desulfurare de la termocentrala Paroșeni a plecat și pentru prima dată în istoria firmei lor, și gândiți-vă că ăștia sunt nemți, iau-ți, angajații nici nu au avut cui să îi predea lucrarea efectuată deja. Totul este gata în proporție de 96%. Așa. Totul este gata în proporție de 96%, dar acum firma francezo-germană a plecat și strânge utilajele după ce un an și jumătate a așteptat ultimii bani. Deci oamenii s-au sătrat, a zis, bă, lasă-mă în pace! În sfârșit, termocentrala Paroșeni este într-o situație fără precedent, pentru că firma care a lucrat la montarea pieselor de la instalația de desulfurare a plecat și începe demontarea macaralei, care mai avea ceva de lucru acolo. Nu sunt bani și nimeni nu poate prelua lucrarea, iar angajații de la Paroșeni stau și privesc cum o investiție de 70 de milioane de euro se duce pe apa sâmbetei. Doamna și dacă nu director. Este recepționată lucrarea așa. Și făcută recepția de punere în funcțiune, noi nu putem să o autorizăm. Dacă noi nu putem să o autorizăm, nu primesc acea alocare gratuită de certificate de carbon. Deci intrăm într-un circuit fără ieșire. Bun. Dacă nu primesc acele certificate gratuite de carbon, nu pot să susțină din punct de vedere financiar producția. Oricum, producția termo este mai costisitoare decât alte... Bine, bine, mai costisitoare, dar hai să facem o comparație. Termocentrala Mintia și termocentrala Paroșeni. Da, deci... Care dintre cele două termocentrala ar putea să mai funcționeze? Paroșeni așa, are șanse, sau avea, acum dacă cu știrea care ați citit-o, nu știu cât de mult s-au îndepărtat aceste șanse, dar avea șanse să finalizeze lucrarea 5% sau 4%, nu însemna foarte mult, putea să recepționeze lucrarea. După ce era recepționată lucrarea, noi am fi putut să o autorizăm, pentru că sigur se încadrează normele de poluare cu investiția aceasta în desulfurare. Așa. În momentul în care ar fi avut o autorizație valabilă, ar fi primit din acel registru al certificatelor de carbon alocările gratuite, aproximativ un milion. Aproximativ un milion de certificate de carbon primesc anual.
mintia aproximativ 2 milioane, care înseamnă niște bani, un certificat echivalentul unei tone de dioxid de carbon și pe piață în jur de 15 euro. Deci vă dați seama ce de bani înseamnă pentru... Dacă nu, ei trebuie să cumpere aceste certificate de pe piață. Deci niște costuri foarte mari care se adaugă la costurile de producție. La Mintia nicio șansă. Nu există nicio șansă pentru că nu s-a făcut nicio investiție și... Ca să aibă... A fost o propunere, cred că în 2013 sau în 2014, în care puteau să mai solicite câteva ore de derogare, câteva mii de ore de derogare de funcționare, pentru începând cu anul 2017. Deci oricum anul 2016 ar fi fost descoperit. Dar începând cu 2017 puteau să beneficieze de acea derogare și să mai funcționeze câteva zeci de mii de ore. Însă conducerea de la acea vreme a considerat că nu este cazul, pentru că oricum vor fi finalizate investițiile până în 2017 și vor funcționa conform... Adică aveau desulfurarea făcută deja, sau cum? În intenție. Luăm un nou telefon. Bună seara, sunteți în direct. Bună seara! Vă ascult! Să rămânile și la mulți ani, pentru că este începutul de lună în care, dacă n-aș fi fost doamnele, n-am fi fost nici noi. Corect. Mulțumim! Mulțumim! Vă ascultăm! Care sunt cele mai poluate zone ale județului Hunedoara, ținând cont că Haldele de Steril, Hunedoara, Ișchedaga, Mintia, Certejul, Valea Jiului, au provocat și au produs daune, traume fizice și profesionale angajaților și okay. Eu am înțeles, nu dezvoltați, că nu am foarte mult timp. Deci, am înțeles. Mulțumesc, toate bune. Da. Deci, răspundem. Care sunt cele mai poluate, vă rog? Cele, ca urmare a poluării istorice, categoric rămân cele două platforme siderurgice, Hunedoara și Călan, care au fost parțial ecologizate cu bani europeni, dar doar pe terenurile care au aparținut primăriilor. Terenurile care sunt cu litigii sau terenurile care aparțin unor persoane fizice, acelea nu pot beneficia de finanțare europeană și nici deținătorilor nu au resursele necesare ca să le ecologizeze. Și din păcate sunt terenurile pe care se află cele mai multe deșeuri chimice din fosta activitate a celor două combinate siderurgice. Apoi, ca și impact, urmează haldele de steril, cum este cea de la Bejan sau cea de la Căprișoara din Valea Jiului, care aparțin de cele două termocentrale. De asemenea, fără perspective de ecologizare și întotdeauna în sezoanele de tranziție, deci pe la sfârșitul primăverii sau pe la sfârșitul verii, sunt niște, atunci când este mai uscat, da, și după perioade mai secetoase, sunt acele perioade asemănătoare acestui val saharian care a fost săptămâna trecută peste România, care afectează într-adevăr calitatea aerului și implicit sănătatea omului. Nici cele din industria minieră polimetalică care nu sunt ecologizate, cum e cazul celor de la Teliuc, nu sunt de neglijat. Cele din Valea Jiului oarecum sunt mai stabilizate, pentru că haldele provenite din prepararea cărbunelor nu sunt atât de impregnate cu reactiv de preparare, cu reactiv de flotație, și atunci vegetația s-a instalat destul de bine în mod natural. Deci oarecum natura a suplinit. Da, e pământ. E spălat. Da, pământul de spălat de pe cărbune. Da. Și acolo natura și Dumnezeu și-au făcut treaba mult mai bine decât omul și sunt destul de stabile. Deci produc un disconfort destul de mic în comparație cu celelalte care sunt în funcțiune. Hai să le luăm pe rând, că după aia vă mai spun eu un pic. Da. Vreau să trec la, în ultimele 4 minute, trec la ce v-am chinuit, ia că e al treilea an în care vă chinui cu subiectul. Deci ați zis așa, platformele siderurgice, da,
haldele de steril de la termoenergetică, din termoenergetică, una la termocentrala la Bejan, una la Căprișoara, așa, da? Așa, și cele din industria minieră, dar cele din industria polimetalică, deci astea de care au pățit de Minvest, da, care au pățit de Minvest, astea sunt mai periculoase și ecologizarea naturală, ca să o numesc așa, este mai greoaie pentru că s-au folosit reactiv de flotație, substanțe chimice și natura mai greu crește acolo. Bun. Deci un județ destul de otrăvit. Ce facem cu deșeurile? Ce facem cu deșeurile de plumb? Care stau bine, mersi, glasul Hunedoare scria nu astăzi, ieri. Da. Pe trei amplasamente, da. La Hunedoara, la Vețel și la Șoimuș. Litigii pe toate trei. Pe cel de la Hunedoara, unde Agenția de Protecție a Mediului a parcurs procedura de recuperare a prejudiciului de mediu, Comisia Europeană a considerat că sunt foarte multe omisiuni ale autorității competente pentru inspecție și control, adică a gărzii de mediu, și dacă ar fi să aprobe sumele necesare pentru ecologizare, statul român ar fi o formă de ajutor de stat către un poluator, ceea ce este inacceptabil. Deci, practic, ar trebui să facă pe banii lor, costă cam 400.000 de euro. Bun, îi obligă cineva să facă chestia asta? Sau din păcate, nu-i mai obligă nimeni, nici nu i-a obligat niciodată. Trăiască domnul guvern al României, trăiască reprezentantul guvernului în teritoriu, care m-a calmat total. Când l-am întrebat periculos de plumb, a zis, domnule, hai să fim serioși. Da. Deci o chestie de chimie de clasa A, cât ziceați dumneavoastră? 7. A 7, vedeți că țin eu bine minte. E greu. Bun, deci cu problema cu plumbul rămâne cum am stabilit. A rămas în continuare o problemă. Este, dacă ar fi să-i răspundem telespectatorului dumneavoastră, este problema cea mai gravă datorată activității actuale. Nu, celelalte situri poluate se referă la activitățile anterioare. Deci cele trei platforme afectate de poluarea cu plumb sunt cele mai grave din punct de vedere al riscului chimic major la care sunt expuse cele trei amplasamente. Acum, la momentul ăsta, într-o emisiune de televiziune public, un cetățean, Mircea, da, pe nume Mircea Mihuleț, vă cere așa: doamnă, puteți să faceți ceva pe filiera dumneavoastră, că ați spus că sunteți subordonată. Da. Pentru rezolvarea situației. Deci am făcut tot ce prevede legislația, doar că tot ceea ce facem noi înseamnă o cheltuială de la statul român. Păi nu, nu așa. Asta presupune, deci, și niște sesizări spre DNA, și niște sesizări către DNA să vină și să înceapă o anchetă în care să se vadă, domne, există cine, anchete, cum, de ce, unde a fost poliția, unde a fost nu știu ce, că ea n-a venit așa peste noapte, să mai întreabă cineva, domne, s-a schimbat șeful poliției, mă stai un pic că e o grămadă de poliție circulație, ea n-a adus o pungă cu deșeu de plumb, da, adică au fost vreo 7.000 de tone. Vagoane întregi, nu? Cred că cu camionul. Cu camionul, dar mă rog, da, zic eu că... Da, așa, da, da, vagoane întregi, da, garnituri de tren. Bun, vineri dați răspunsul ca să... Da, pentru dialogul cetății, da? Da, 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 da. Și să săptămâna viitoare este un alt subiect propus tot de ecologiști, de activiștii din Deva, se referă la pădurea Bejan, unde de asemenea problemele sunt extrem de stringente, iar săptămâna anterioară subiectul a fost Parcul Dendrologic de la Simeria, unde de asemenea lucrurile s-au clarificat ceea ce înseamnă. Acolo sunt iarăși niște probleme de sistem foarte interesante, în sensul că pânza freatică, datorită exploatărilor de pe Mureș, a scăzut cu 7 metri, spun specialiștii de la ICAS, ceea ce aduce foarte multe deservicii arborilor de patrimoniu, dar în schimb arborii paraziți
nu sunt afectați de această scădere a freaticului și atunci au trebuit extrase niște exemplare din arborii paraziți, tocmai pentru ca ajuta sistemul să îi mențină pe arborii de patrimoniu. Exact, arborii de patrimoniu. Puțină care a rămas. Da, bun, da. Mulțumesc pentru prezența în emisiune și domnul Staicu Ilie, care a sunat înainte, mi-a trimis un mesaj. Mulțumesc pentru răspuns. Deci persoanele fizice care au proprietăți poluate, de cine și sunt plătitori de taxe și impozite, de ce? Da, păi suntem toți plătitori de taxe și impozite. De ce asta nu este... beneficiază de finanțare, probabil, era, da, întrebarea. Așa clar. Este făcut așa legislația. Da, așa este făcut. Mulțumesc pentru prezența în emisiune și vă mai aștept, că nu, trebuie să mai povestim. Stimați telespectatori, mâine discutăm despre soluții. Vedeți, există soluții. Nu trebuie ca o mamă să-și omoare copilul, chiar dacă nu și-l dorește. Purtătorul de cuvânt al Direcției Generale de Asistență Socială și Protecția Copilului Hunedoara, doamna Ionela Lazar, va fi la noi în emisiune. Să povestim un pic și să dăm niște sfaturi și să încercăm să oprim valul ăsta. Deja sunt două pruncucideri de la începutul anului în județul Hunedoara. Ne revedem așadar mâine. Nu uitați că vine Andrei Sora cu Stele și Destinii aici. Și nu uitați, România nu e a lor, e a noastră. Emisiune realizată cu sprijinul EcoCraft Best.